Cerul Sfântul Ion, care este? Sunt vrădoi. În conformitate cu dispoziția primarului comunei loc din 23.1.2020, vă invităm să participați la lucrările de ședințe ordinare a Consiliului Local Comunal, ce va avea loc în data de 30 ianuarie 2020, ore de 15, la sediul primăriei Comunei Sandulen, în sala de Consiliu. Ordinea de zi este următoarea. Proiect de hotărâre privind aprobarea numărului de posturi de asistență personal al persoanelor cu handicap grav ce vor fi angajați de către Consiliul Local Sândulen și Țubacău în cursul anului 2020. Inițiator primarul comunei, proiect însoțit de raportul de specialitate al referentului de probleme de asistență socială. Acum, citesc tot, ca să nu mai pierdem nimic, am fi. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea strategiei de dezvoltare a serviciului de salubrizare al județului Bacău. Inițiator primarul comunei, proiect însoțit de raportul de specialitate a viceprimarului comunei. 3. Proiect de hotărâre privind modificarea contribuției la economia circulară pentru deșeurile municipale, deșeuri de, din construcții și desfințări și destinate a fi eliminate prin depozitare pentru anul 2020, inițiator primarul comunei, însoțit, proiect însoțit de raportul de specialitate a viceprimarului comunei. Punctul 4. Proiect de hotărâri privind aprobarea transferului materialelor achiziționate pentru Biserica Romano-Catolică, Bârzulești, în baza hotărârii Consiliului Local numărul 2 din 30.1.2020 către Biserica Romano-Catolică Stufu, inițiator primarul comunei, proiect însoțit de raportul de specialitate a biroului contabilitate financiară și venituri. 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea utilizării unor sume din excedentul bugetului local aferent anului 2019, inițiator primarul comunei, proiect însoțit de raportul de specialitate al biroului contabilitate financiară de venituri. 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului anual de acțiuni privind serviciile sociale acordate la nivelul comunei Sândulen, inițiator primarul comunei, proiect însoțit de raportul de specialitate al referentului pe probleme de asistență socială. 7. Proiect de hotărâri privind aprobarea devizului aferent obiectivului de investiții punte peste râul Tazlău în punctul Tisa, Comuna Sândulen, Județul Bacău. Continuarea lucrării, inițiator primarul comunei, proiect însoțit de raportul de specialitate a referentului pe probleme de urbanism. 8 dosare diverse. Punctul 1. Să supun la vot. Cine este pentru ordine? Abțineri? Trebuie, da. Dar înainte de a începe ședința, supun la vot procesul verbal la ședința anterioară. Ordinea de zi este următoarea. Punctul 1. Proiect de hotărâri privind aprobarea numărului de posturi de asistență personal ai persoanelor cu handicap grav ce vor fi angajate de către Consiliul Local Sândulen, Județul Bacău, în cursul anului 2020, inițiator primarul comunei și proiect însoțit de raportul de specialitate a referentului de probleme de asistență socială. Întrebări. Aici nu se mai vrea să pun post față de anul trecut, tot. Dacă am avea un post de rezervă, m-ar fi rău, pentru că lumea s-a atât de îmbătrânită și oricând de... nu se știe. Păi nu, tocmai de un post. Păi am fost 22 și acum am pus unul pentru că s-a anunțat cineva. Nu. Adică nu știu, sincer. E rezervă. Sunt mai mult ca nu eu neapărat să fie. Nu, numărul de posturi sunt 23 acum. Deci anual, Consiliul Local aprobă numărul de posturi. 22 sunt ocupate. Deci se putea să mă mai multe și dacă e cazul, dacă e cazul, nu mai ne vedem. Poate mă drept.
Așa, să luăm și bani, dar pe șeșul lor.
despre care discuți. Nu, dar nu trebuie să fie o parte. Eu știu că atunci ce s-au acordat aia 5.000 de lei pentru centrală și materiale de montaj centrală, deci preotul de la Bursulești nu ne ca să mai monteze centrală. Să aduce să transfere la... Și să fac chestia da. Și acum, deci ca și sumă, e aceeași. Numai că destinația materialelor va fi altă. În biserică, da, nu știu. În biserică, nu parlă. Ce va ajunge? Ce l-a scurt? Păi, ce a refuzat preotul de la Bursulești. Preotul șcuierorii ăștia acolo au refuzat montarea unei centrale în biserică. Materialele sunt cumpărate și acum o să le ducem la scurt. Și a dat cum vrea? Da. Nu vrea acum să mă. Acolo este un dar și sufră bani. Cei la Bursulești au spus că n-au nevoie nici altceva. Deci da, el nu mă. Să vă intrați la tot punctul. Dacă cineva a venit cu o propunere, la timpul respectiv când noi am aprobat centrala pentru Bursulești, a venit cineva a venit cu o propunere, nu? Nu am văzut ce propunere, că la Coma și-o zis la Bursulești. Pentru centrală, eu vorbesc foarte liber. S-a venit cu o propunere și de-am aprobat centrală pentru Biserica Bursulești. Nu? Ei, propunerea cred că a venit din partea părintelui. Părintele au venit, exact. Nu? Ăsta e cursul, nu? Părintele au venit la primărie, primarul a pus-o pe ordinea de zi, nu? Da. Și noi am aprobat. Da. Bun, atunci e de la centrală și acum e de la centrală. Deci s-a consultat atunci cu populația și după aia s-a consultat cu populația, populația a spus că nu avea nevoie de centrală. Confirmăm asta că s-au achiziționat obiecte la Bursulești și trebuie să decontăm factura pentru obiectele achiziționate. Acum s-au achiziționat și acum nu mai trebuie. E tot aceeași problemă. Să transferă la altă parte. O să punem la vot punctul 4. Ce este pentru? Vorbim. Punctul 5. A fost. Punctul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea utilizării unor sume din excedentul bugetului local aferent anului 2019, inițiator primarul comunei, proiect însoțit de raportul de specialitate a Biroului Contabilității Financiare și Venituri. Deci e vorba de amenajare grup sanitar de școala numărul 1 Sândule. La finele anului au rămas anumite sume care nu au fost cheltuite, chiar cei 10.000 de lei. Și pentru că acum trebuie să contate facturi aproximativ de valoarea respectivă, iar banii aveau destinație precisă pentru amenajare grup sanitar școala numărul 1 Sădure, ei se iau din excedent anului bugetar 2019, pentru că s-a dus în excedent la finele anului, și să folosiți pentru obiectivul ăsta de investiții. Spune, dar investiții. Da, da, erau pentru el și nu, se dă tot la investiția asta. Da, deci, nu s-a reușit anul trecut și... Da. E și un moment acum. Dacă sunteți de acord cu punctul 5, cine este pentru? Abține? Punctul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului anual de acțiuni privind serviciile sociale acordate la nivelul Comunei Sândule, inițiator primarul Comunei și proiect însoțit de raportul de specialitate al referentului de probleme de asistență socială. Modelul planului este dat de hotărârea de Guvernul 1868, deci asta se respectă în totalitate. Singurele chestii care tot timpul are să fructeze va fi numărul de beneficiari. Adică de minori, de cei persoanele cu handicap, de planurile lor de care vor avea nevoie. Doar atâta. Până la urmă, deci ceea ce înseamnă instituționalizarea persoanelor cu handicap sau cei cu dizabilități și a persoanelor vârstnice, se va face în continuare în parteneriat cu Consiliul Județean Bacău, prin structurile lor. Acelui etajă e cu ajutorul social? Dar nu e vorba de ajutorul social. A, e altfel. Dar nu. Deci noi nu vorbim de ajutorul social. Ei nu au nevoie de instituționalizare. Avem cazuri concrete
Sunt, că sunt, care sunt copii. Sunt copii care, deci, din familii dezorganizate, care la un moment dat ei sunt internați în centre pentru copii. Sunt copii care sunt la, dați la asistenți maternali profesioniști. Sunt copii. Sunt copii, deci sunt persoane. Da, bine, n-am importat să trebuie să facă. Ne vorbim de terasa comunii să putem. Deci toți. Bun, la vot punctul 6. Cine este pe punctul 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea devizului aferent colectivului de investiții Punte peste râul Tazlău în punctul Tisa. Comuna Sărbăreț, județul Bacău. Și continuarea lucrărilor și inițiator primarul comunei, proiectul sorțit de raportul de specialitate a referentului de probleme de urbanism. Întrebări? Dar cu urbanism ce se întâmplă? Ești cu urbanism, nu? Nu, secretarea a fost face punte sau punte? Se respectă proiectul. Deci cum i s-a dat timpul la curajul? Dar nu e punte, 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 că am învățit și doamna. Aveți acolo documentația. Și aplicați. Aveți acolo. Deci uitați-vă acolo. Noi aveți și noi. Nu punte ori fără. Până să se facă punte, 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 punte. Exact, exact. Da. Nu este, da, nu este punte. Ce punte acolo? Pentru că aia e titulatura. La proiect s-a dat inițial. Deci nu este... Punte, punte, dar nu-i punte. Nu, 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 că-i inițial. Ai plecat? Ai plecat? Nu, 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 da. Nu, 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 acum. Dacă e subiectul ăsta? Acum, sigur. Domnul Dumitru. Că n-am, da, că n-am plecat. Cu acest proiect, deci, a fost punte pietonală, punte auto și pietonală, peste râul Tazlău. Adică, se putea trece și cu o mașină nu trece capacitate mică. Trei jumate. Maxim, maxim. Probabil, probabil, am trei jumate. Nu trece, dar cred că așa era. Dar ce vreau eu să scot în evidență aici, că nu-i problemă. Pot, unde se va face tot acolo. Problema Mândrești cea mai mare este, și îmi pare rău cum este domnul primar aici. Ieri au avut și o ședință din lucru, să înțelegi, oameni din comună, cel puțin din zona Tisei, pentru pe subiectul respectiv pentru ăsta, dacă mai sunt de acord cu puntea asta. Continuați. Nu puteai să mai întrebi pe cineva dacă ești de acord în momentul când tu ai făcut și proiect. Deja e ceva care, cum să spun, nu știu. Și nu vreau să dezvolt. Campanie electorală. Nu, nu. Nu. Eu mă bag, nu vreau să spun. Eu vreau să spun ce mă doare pe mine și să vă spun de ce vă spun. Lucrul ăsta pentru că mă doare, că pe mine Mândești mi-a imputat. Am avut 6 miliarde 400 la primul, eu mă judec de 8 ani de zile. Iunie, așa, cu primăria Sărbureni, mă judec de 8 ani de zile. Cei care fac lucrul ăsta, mă trec și nu vreau mă trec să mă exchidez, nu am deranjat pe nimeni în comuna asta, nici pe unul, nici pe altul, îi domnul secretar și cu domnul primar. Așa. Ei știu foarte, să pricep foarte bine la lucrurile astea. Așa. Adică să mărească mă trec și să rupă sufletul unor oameni. Adică, cel puțin mă trec sufletul meu. Și este ceva mă deja adevărat. Ca e dumneavoastră, mă deci, rămâneți cu gura căscat. Am ajuns la Curtea de Apel, dar nu, de 1.000 ori, v-am spus, de 8 ani de zile. Și acum mi s-a imputat la puntea respectivă 1.820.000.000 bani vechi. Eu vorbesc de bani vechi. Da, nu, deja nu era 18.000.000 și ceva, nu trebuie să-mi tot cum asta, o iau de nou, mă deci o fac eu. Ei, pot 1.800.000, dar eu vorbesc în bani, din banii ăștia, ce vreau să remarc eu, așa, din banii ăștia, este ordin de plată, plătit în primărie, adus la fața locului,
material pentru pod, care domnul primar, împreună cu domnul secretar, și nu vreau să greșesc cu domnul Brânză, fiind pe atunci domnul viceprimar, înapoiază materiale, le dă la firma, nu știu care firmă, am înțeles, un constructor, adică știu foarte bine, bănuiesc, eu pot să spun că poate să fie și un interes, eu pot să spun lucrul ăsta, dar nu știu, o fost sau nu, dar eu pot să spun că a fost un interes atât timp cât au fost aduse aici și înapoiate, adică date înapoi, bani plătiți. Un tronson din ăla, eu vorbesc din tronson, o deschidere, ca să vă spun acolo, îi vreo 800 de milioane. Întrebarea mea, dar nu-i domnul primar aici, întrebarea mea, de ce mi-au pus 1000 în spinare? Asta e întrebarea. Și întrebări din astea sunt foarte multe. Asta mă gândesc apropo de tot. Domnul secretar, degeaba zâmbiți. E adevărat. E adevărat, domnul secretar, e adevărat. Să n-ajungeți. Da, e adevărat. Dacă îi v-ați mărunțe, spuneam să sunteți jurist, să știți, Mândrești, că este adevărat. Mi s-a spus, Mândrești, că aveam un proces de custodie. Ce legătură are custodia cu ce a adus la fața locului? Nu contează cine l-a adus. Problema este că a fost plătit și l-a adus. L-a adus celălalt că l-aveam în antepriză. Dar pe mine mă interesează, vrea să vii și la a șaptea mână. L-a adus, nu? Un bun care l-a adus aici, plătit de primărie, înseamnă că era în primărie, domnul secretar. Din punctul ăsta de vedere, nu putea să mă întoarcă nici 100 de juriști. Nu poate, pentru că este ceva logic. Da? O mămăligă, când o faci o pui pe masă, e mămăligă. Nu-i nici pesmiez, nu-i nici, da, e mămăligă. Da. De asta, atât am vrut să remarc. Nu am treabă cu nimeni, nu mă deranjează nimeni, așa, dar în schimb, deci, cu podul ăsta, deci, a fost o problemă care nu s-a ținut cont. Așa. Când a venit Ciurima, când a venit Curtea de Conturi, la Sândulie, niciodată nu m-a chemat pe mine, eu eram cel care a fost coordonator de credit, 12 ani de zile, nu m-a chemat niciodată. A fost de vier de apă. Au venit ieri oameni aici, nu s-a povestit, au fost de vier de apă, au fost butoare, au fost asta, au văzut toată lumea. Nu poți să nu e o căruță de balas, au fost din malul Cazorului, nu te vede nimic drag. Au fost de vier de apă, au fost montane de tronsoane, au fost, sunt foarte multe lucruri. Aici și am deci cu podul ăsta de la Tisa, e o problemă foarte mare. Nu mare. Foarte mare. Și acum s-a ajuns ca podul ăsta de aici așa să-l transforme în politic. Adică acum. De ce nu s-a făcut de la început? Care a fost problema? Că până la urmă nu era nicio problemă. Făceai diferența, făceai podul. Iar cine avea de răspuns, adică eu, ordonator de credit, și eu știu și ceilalți, răspundeau. De ce nu s-a făcut până la ora actuală? N-a fost interes. Nu. Părerea mea. Nu. Eu spun, pe mine ce mă doare? Aici mă doare. Restul nu mă interesează. Adică mă interesează că sunt cetățean. Nu mă interesează de apă, cum se lucrează. Nu mă interesează că sunt. Problema aici. Aici a fost o problemă care tot timpul mă duce, a fost doi oameni, și mă mai repet încă o dată, doi oameni care n-au judecat corect. N-au judecat corect, adică la, da, domnule, de ce să... Păi dacă mie mi-au venit atunci 5 miliarde 600 și podul, în afară de vicele primar, n-am vrut să, la ora actuală, la ora atunci, mi-au mai venit și lui 900 de milioane și podul făcea în totalitate 900 de milioane și podul-i făcut, mă trec, aproape acum 60%. Ce înseamnă lucrul ăsta? Nu-i corect. Adică nu-i corect. Și-au bătut joc de, da, și-au bătut joc de niște, da, și în momentul în care mergi în continuare și îți bagi joc de lucrul ăsta, nu-i ceva corect, nu. Să ne gândim că totuși mă treci, pe moment avem și noi nervi,
Atunci noi de toate, ne mai răsuflăm, mai vorbim. Păi, fraților, dar nu se face așa ceva. Credeți-mă, nu se face așa ceva. Niciunul dintre dumneavoastră n-a trecut prin ce am trecut eu. Și-am trecut nevinovat. Că dacă aveam o chestie, furam 20 de miliarde, aveam un sachet acum. Păi, ei, am furat 20, dau acum, mă trebuie. Ia-ți-o vină undeva și... Da, pe nu, cum eu spus că am, pe la semnaia, pe la trezia, da, nu s-o confirma nimica, nu. Eu vă spun din suflet. Ce v-am spus astăzi, v-am spus din suflet. Nu am nevoie, nu am cu mine nimic, nu am... Nu m-a interesat ce facem, deci, alții, dar în schimb, cum au procedat cu mini, eu vorbesc de mini, sub cubicele primar dintre Oanea, n-a fost corect. N-a fost corect. Și nu este corect nici în continuare. Dar Dumnezeu, gândeți, va fi deasupra, gândeți, va vedea lucrurile astea. Dar părerea mea este... La cei care sunt vinovați, să le dea Dumnezeu și nu da mie. Corect. Cu ce pahar a dat vrei primul? Nu, altceva să nu le dea. Corect. Să le dea și mi-o da mie. Și dacă le dă și mi-o da mie, e suficient. Dar părerea mea este ca să solicitați răspuns să scrieți dacă nu este domn primar. Că și ea tot așa... Nu, pare rău că am vorbit. Am spus că începem cu domnul primar aici. Același lucru spuneam și... Nu, dar primăria trebuie să vă dea un scris răspuns, că nu mai ce este ceva legal. Omule, sunt acte, sunt acte primării, e ordin de plată plătit. Și să mai am mai mult de atât dacă e plătit. Și plus de asta, a dus la fața locului, adică a fost la punte acolo. Și l-a ridicat de acolo, l-a luat de acolo. Întrebarea mea și el, dacă eu am venit, n-am vrut să vin aici așa, dintr-un singur motiv, nu când ăsta, puteam să las orice. N-am venit, mă drești, că puteam să mă enervez altfel și să mai fac altceva. N-am vrut să vin, dar ce spun că anul ăsta e corect. Dacă domnul secretar, fiind jurist, îmi poate da o explicație, chiar în scris, pe lucrul ăsta, mie personal. Se va deca. Da, nu, mie personal, nu trebuie să o asta, personal. Pe ce am spus eu acum, eu îi mulțumesc, mă îndești, cu cea mai mare plăcere. Dar dumneavoastră nu știți mă refer, pentru... Mă refer strict la ce a fost aici. Adică, ordin de plată plătit, a dus materialul și ridica material. Și nu urma, domnule, dar auzi, este proces de fapt. Uite, puteți să-l întrebați pe omul Dânsu, v-ați să mă explice. Dânsu a făcut parte, domnul Dânsu, dar și a făcut parte din predarea trosonului respectiv. Era viceprimar, dacă nu mă înșel. Stai ca să facem o corecție. O faci. Procesul verbal era de constatare, nu de predare. Pentru că cei de la... Eu țin în minte foarte treaba. Cei de la un constructor au venit cu utilaje, cu macarașe, cu traine și s-au dus în promptul cazlău la cu. Deci, oamenii din stat, eu vă spun cum s-o lași, în film. Da, au fost acolo. Deci, oamenii au venit și mi-au spus, uite, domnule, s-au dus ăștia și iau trosoane de acolo. L-am luat pe domnul Andereanu, care era așa, de post aici, ne-am dus acolo jos, am început tratative. Domnule, ce sunt tâmpă de ce nu? Domnule, iau trosonul care nu mi s-a plătit. Rom construct, nu, s-a făleat, eu v-am ascultat. Eu vă spun cum sunt plat evenimentele atunci. Știți ce? Dar nici să facem poveste cățăruș cu părinte. Păi da, prima ta mai ai făcut o poveste până acum. Nu, domnule, eu am plătit. Chestii, domnule, și vorbim, domnule. Nu, domnule, dar stați ca să vă spun exact cum s-a întâmplat. Exact cum s-a întâmplat. Domnule, ce s-a întâmplat? Deci el a venit, primăria era proprietară. Sonul, o luat și atunci am zis, noi n-am vrut să-i mai dăm voie să plece, stai domnule, măcar să încheiem o minută și ceva, pentru că ai venit și l-ai luat de aici. Și am încheiat o minută, am constatat... Nu, un proces verbal. Proces verbal. Scrie proces verbal. Constatare. Așa, și l-o a plecat după aia, l-am pus pe șala care era pe mașină să serveze, că... Avem, sunt poze, sunt tot absolut de ridicare, sunt... Dar asta nu înseamnă că noi l-am dat.
Dar cine v-a dat? Păi nu l-am dat, dacă noi ne-am dus să-l oprim, să-l lăsăm acolo. Domnule, noi ne-am dus acolo ca să-l oprim. Pe domnul Brânză, haideți să spuneți, ați fost primar. Păi am fost de asta și ce vorbesc? Un proces verbal. Ceea ce spune acolo este o realitate. Și predai un bun. Îl predai scrii proces verbal din predare. N-am predat. Am constatat că l-o luat de la fața locului. Domnul Brăză, asta am făcut. Cum intră pe raza, de exemplu, vine în primărie acum Dumitru Vasili și ia astea două sobi. Și v-ați constatat că Dumitru Vasili ia două sobi. Domnul nu a putut să-l oprească, domnule, că o să stea lui. Domnule, cum să fie așa, dar domn primărie este ordin de plată, plătit omule. Era și... Când a fost întrebat de custodie care era un constructor, spunea că este domnul secretar, nu are legătură contractul de custodie cu celălalt. Mai sunt materiale, toate materialele au fost plătite, oameni buni, și le-am dat în custodie. Dar noi vorbim de ce au fost aici. Deci, și-o am spus acum ce s-a întâmplat cu el. Dar noi nu am plecat de aici. Domnul Brăză, cățăruș cu părul crezi nu merge. Lasă, domnul. Nu, problema este că următor, o fost plătit, omule, o fost plătit, o fost plătit. Dar, domnule, dacă ești vorbit de plată, nu mai vreau să plătim. Situația din lucrări la punctul numărul 1 era grindă. Vă din două tronțoane, da, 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 știu, așa cum o deschidere, o deschidere de poate. La punctul 1, situație din tuer, da? Din care s-au plătit 1.300.000. 1.320.000, dacă s-au plătit. Da, din care face parte, din 1.320.000. Dar în momentul când s-au plătit bani și el nu s-au zis la rău constructor. Primăria are contract, este și acum, în dosar și la tribunal. Cu Edo? Cu Edo. Da, dar e bun. Banii s-au dus la Edo, că noi cu ei avem. Dar Edo, sunt contractat, era treaba lor. Că îi dă banii cu Edo. Ce mă interesa, cum eu dau banii, o lasă multa. Că au plătit ca primării, cu banii primării mai au plătit, cu banii. Nu, domnule, eu am plătit. Exact așa. Problema este că noi n-am avut niciun interes. Eu personal n-aveam niciun interes. Normal că n-aveați, dar v-ați zis totuși ca o comisie. Am făcut acolo, și scrie proces. Noi am făcut banii predare primirii. Exact. În primării semnați la predare. Da. Predare, primirii, exact. Am făcut foc acolo. A foc pilot ca să vadă. Nu mai e un plan. Este registrat în primării ca proces verbal predare primirii. Din predare primirii. Da. Nu mai e un plan. Primăria semnează procotarul Irimia și Brânză la predare, nu la primirii. Dacă aduci un proces predare, vezi că l-arat? Da. Dar la mine nu mi-a spus eu n-am fost bine, eu n-am venit la predic, dar noi avem toate acte. Am un dosar cât jumate aia de sobă la ăsta de 8 ani de zile. Și nu văd. Cât jumate de sobă, vezi? Aia cu de ani de zile. Aia nu putea să văd, că i-a doi de dosar. Îți da barul ăla care... Dar nu a fost să prui, ăla s-o predată și nu ești aici. Bă, la care am dus asta, dar vă să predicheze pentru el. Și n-am venit, dar cum faci de... Dar și de-a bani eu dacă nu iau lucrarea și o dau ție în întreprinză. Dar și de-a bani eu cu ăia, au contract ei împreună. Dar și de-a bani eu. Eu vorbesc cu primul om. Domnilor consilieri, dacă aprobăm punctul 6, punctul 7, și după aceea trecem la diverse, și discutăm la diverse. Dar nu, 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 eu de-a aprobat acum să fac în pot mai și diverse. Păi tocmai, după aceea trecem. Nu, domnule, eu sunt de acord cu punctul mândre și bă, ăsta. Eu sunt de acord să facă puntea, nu am nicio treabă. Eu mi-am explicat punctul meu de vedere, așa, și foarte, foarte, foarte corect, nu că corect, așa. Vreau să spun, mă trebuie, că dacă primăria era corectă, așa, atunci spuneau, bă, oameni buni, aici stai bine, când au venit Curtea de Conturi. Nu s-a spus nimic din ăsta. De ce nu s-a spus? Aici e bine. Pentru că s-a venit Curtea de Conturi, dar înainte cu 3 luni de zile. După ce a stat tronsorul din Valo Abii 6 luni de zile, l-a predat. Dai să vă mai găsesc. Și la Curtea de Conturi nu l-a mai găsit. O făcut comisia din primărie să ducă la fața locului, să inventarieze bunurile și să găsească. Dar nu așa cu podul. Nu așa. Și nu a găsit decât un tronsor de poziție, unul la cap. Nu mai sunt nici rabile de acces cu curent, cu și mai multe tale. Și mai sunt de salut. Și domnul... Au fost făcute ale. Păi n-am dus noi nu iată. M-au fost până în coace, până s-o luat rozor. Domnul consilier. Domnul Brânză,
dar dacă vă arăt poza care ați filmat acolo, da? Când încarc cu mașina tronzorul, se vede rampele, ulise de bărge. Cum vă explicați că erau luare? Eu zic că a fost un interes. Părerea era. Una, doi. Și cu asta închei pe subiectul ăsta. Cum vă explicați dumneavoastră? Noi suntem consilieri aici, avem acum 70, încheiem un mandat de 4 ani de zile, poate nu mai vedem unii dintre noi, poate nu ne mai vedem deci, în formula asta, nu știm noi ce se poate întâmpla. Și normal, mă zic, ca fiecare mă zic, la timpul lui, mai predei ștafeta, mai vin alții, tine, mai cu capul pe umeri, poate mai bine ca noi. Cum vă explicați? Predă materialul care era al primăriei, repet, și caseta asta mă zic, eu vreau și eu. Predau materialul, adică predăm materialul care este plătit din primărie. După ce predă materialul, adică după ce scapă de el, da? Imediat, mă, deci, face comisii de inventarieri și comisia de inventarieri ce constată? Nu este într-o sumă acolo. Bă, fraților, ce înseamnă asta? Ce pute asta? A ce pute? Ca să vorbesc așa pe românești. Domnul Brânză, aveți voi explicații? Păi cum să n-am, domnul Dumitru? Spune, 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 dacă l-am reușit ceva. Odată ce ați avut proces cu 8 ani de zile și dosarul ăsta a trecut dintre atâtea comisii de judecată, oare dacă eu aș fi avut o vină, nu eram lângă matale? Până acum? Păi nu, n-am vrut. De acum încep altfel. Păi dar chiar te rog, chiar te rog. Eu personal n-am vrut amneste. Domnul Brânză. Nu am vorbit, tot de cazul tău, absolut niciun amestec. Domnul Brânză, am spus un lucru care a fost faptic. N-am venit, mă, deci să inventez ceva. Păi, faptic, ți-am spus și eu cum s-a întâmplat, domnul Dumnezeu. Astea nu ajută cu nimic. Păi nu ajută, dar așa s-a întâmplat. Nu, după dumneavoastră, a fost corect să dai un bun al primăriei, să-l dai de aici și să-i pui în cărcărul altul? Bunul ăla să-l pui în cărcărul. Nu am dat niciun bun. Păi cum, domnule, dacă a fost plătit, eu mă, iar patru. Da, dar n-am dat eu, domnule, am înțeles. Dar nu vorbesc cu dumneavoastră, am zis în general, domnul Brânză. Așa e altceva. Domnule, am zis în general. V-am mai întrebat pe mine. V-am întrebat că ați fost și dumneavoastră. Am fost, dar acolo și erați nici primar. Nu știu, dacă aveți o explicație, da. Dacă vă dau, lăsați, vă dau un scris. Un scris, da. Dar să nu, auziți, să nu faceți, să nu faceți, să nu faceți romanii. Că nu, eu nu vreau, dar cu romanii nu. Punem la vot dacă se vede. Eu sunt de acord cu șapte, cu continuarea funcției de la materie. Și acum trecem la divers, punctul. Da. La divers m-aș întreba cu domnii de la televiziune dacă sunteți comandat de un partid politic sau sunteți independent? Vorbiți cu Eugen Goiam. Păi vă aș vrea să... Că, de ce vă spun treaba asta? Multe chestii care s-a discutat în ședința asta și se foarte multe din exteriorul comunist, din altă țară care ne urmărește și niște chestii discutate în ședință nu apare pe casetă. Deci asta vreau să aflu exact. Dacă sunteți comandat de un partid politic, foarte rău. Dacă sunteți independent, e foarte bine. Că dacă sunteți politic, trebuie să faceți ce spune politicul. Băi, dar poate o ședință extraordinară. Poate? Poate o ședință fără televiziune. Când? Extraordinară, l-am trecut în amabă. Nu, băi, las, dă, are, nu știu, ori dizamat pe la lucrat. Eu nu cred, la mine băiatul măsorul și-mi spune că... Păi tocmai de asta zic că, na. Nu cred că ședințe n-a fost fără televiziune. Poate că a fost fără televiziune. Am fost televiziunea. Deci toate ședințele. Toate ședințele. Televizate sunt. Toate au fost. Eu am altă informație. Informația este foarte proastă. Ceea ce spun eu sigur că nu. Deci eu n-am vrut răspunsul din la tine asta. Da, bun, atunci am vrut ședințele. Eu trebuie să... A, da, nu m-a spus la tine. Toate ședințele au fost televizate care au fost extraordinare. Așa că... Ordinare. Ordinare, așa. Este ordinare. Mai aveți...
La tine este dacă era un primar, discutăm cu el ceva, cine doare. Așa să spui ție? Nu. Pune tuturor aici, ca să... Nu, primar. Da, o să consemnează. Dar nu e obligatoriu să fie o ședință primar. Și atunci? Fără secretar, nu putem face ședință. Da. Fără primar, nu face. Și atunci ce știi? Nu e obligatoriu. Să nu se înțeleagă greșit, mă dăi ce am vorbit eu, mă dăi ce am spus la început. Îmi pare rău cum e domnul primar, ca și la domnul, mă dăi ce am spus la domnul secretar. Păi să mi-am spus și eu, cunoaște, mă dăi ce am spus. Da, da, e... La sedopire, realitate. E 8 ani, e din realitate. Și ce mai spune și pe domnul? Nu, dar e bine. Nu, dar e bine.